Salut, sunt Laszlo, a.k.a. Viper53 și astăzi pe canalul Budgetech o să vă arăt cum să vă folosiți un dispozitiv Android sau iOS pe post de monitor secundar sau al treilea monitor în cazul meu. O să folosim o aplicație numită iDisplay care teoretic costă bani. Pe Apple, dacă nu aveți jailbreak, va trebui să vă cumpărați din păcate și nu sunt sigur de nicio metodă de a face asta gratis pe Apple, dar pe Android putem să ne instalăm Aptoid și să luăm, sunt mai multe surse de unde putem să luăm .apk-ul. Dar eu am încredere cel mai mult în Aptoid, așa că pentru cine nu știe o să facem acum un tutorial foarte scurt cum să instalați Aptoid și cum să vă instalați aplicația pe Android. Dar în esență ne vom instala pe calculator aplicația iDisplay care se va conecta la aplicația iDisplay de pe Android și ne va permite să folosim dispozitivul care se va conecta la aplicația iDisplay de pe Android sau iOS care ne va permite să folosim dispozitivul ca monitor secundar. Bun, deci ca să instalăm aici Aptoid vom intra pe calculator, puteți să faceți direct de pe telefon, să căutați direct de pe telefon și să instalați. Eu prefer să o instalez de pe calculator și după aia prin cablu USB să transfera pe capa și să-l instalez în modul ăsta. Intrăm pe primul link ro.aptoid.com și putem să dăm pe descarcă și să scanează codul QR, o să descărcăm APK-ul așa old fashion, să spun așa, și o să ne descarce în scurt timp Aptoid Linux Latest. Deci după cum am zis, dacă faceți asta cu PC-ul, copiați acest APK pe dispozitiv, pe Android și îl instalați. Și după ce intrați în ea o să aveți un meniu de search, acolo veți putea căuta aplicația iDisplay, pe primul link dați click, are această iconiță, dați install și aplicația vi se va instala pe Android. Din păcate pentru cei care au dispozitive Apple, asta este aplicația $15 pe App Store. Din câte știu eu, nu există o modalitate ușoară să instalezi aplicații gratis pe un dispozitiv Apple, dar aparent nu este prea apreciată, dar eu pot să vă zic că merge, am folosit-o din experiența mea, vă zic că merge, are un pic de latență, numai că n-aveți ce face pentru că funcționează prin Wi-Fi. Și ce ne rămâne acum de făcut este să instalăm programul pe calculator. Deci pur și simplu o să căutăm pe Google iDisplay, mergem pe getidisplay.com și avem aici download și putem să-i dăm hello. Ok, aparent nu merge butonul download, dar putem să-i dăm aici, se pare download for Windows. Windows XP Vista 7, Windows 8.1 număr, eu am Windows 10, probabil și voi aveți, dacă nu știți ce să dați, dacă vă arată calculatorul ca la mine, aveți Windows 10 și dați așa. Aparent certificatul a expirat, dar nu vă faceți nicio grijă, proceed, nimic nu se poate întâmpla, instalăm aplicație. Dacă vreți puteți să o scanați cu virus total, cu Malwarebytes, cu ce antivirus aveți, că este safe aplicația. Și după aia, bineînțeles, instalați aplicația ca orice altă aplicație normală, dați click pe yes. Din păcate mi-a făcut ecranul un pic negru și dați în English. Eu deja am instalat, așa că nu o să o mai instalez odată, dar cred că înțelegeți. Și putem să pornim acum aplicația. Deci cam asta este aplicația. Din nou mie o să-mi fac ecranul negru pentru că îmi pune să aleg yes, să-i ofer permisiunile aplicației. Și o să avem aici în bară deschisă. Putem să o configurăm să se pornească cu Windows-ul. Dacă mergem la Settings, Launch Windows Startup, eu nu vreau să se pornească cu Windows-ul pentru că o pornesc doar când am nevoie de ea. Bun, ce vă sugerez este să vă conectați dispozitivul prin USB la calculator în permanență. Din câte am înțeles, nu poate să dăuneze prea mult la baterie și este mult mai convenabil decât să tot îl încărcați. Cu toate că nu veți folosi USB-ul ca să transmiteți informația, asta va fi făcută prin Wi-Fi, dar totuși să-l aveți încărcat. Bun, o să intrăm pe aplicația Display și acum trebuie să fiți conectați la aceeași rețea între calculator și între dispozitivul Android/iOS. Nu știu exact dacă faceți un hotspot de pe dispozitiv la calculator dacă va merge, dar teoretic ar trebui să meargă, practic nu am încercat, dar dacă sunteți conectați pe același Wi-Fi, dacă aveți calculator nu aveți Wi-Fi, dar toți sunteți conectați la același router dacă are sens, deci per total ar trebui să fie ok și ar trebui să vă apară aici which computer do you want to connect to, ar trebui să vă apară calculatorul vostru și practic tot ce facem este să apăsăm pe monitorul acestuia și o să ne dea un pic de black screen, dar uneori nu merge din prima, o să trebuiască să așteptăm puțin, ne va flicări ecranul și tadam! Acum dacă eu pot să mă duc aici pe OBS să vă mai pun un display capture, o să vă arăt al treilea monitor. Dar lume, din păcate nu pot să vă arăt al treilea monitor cu OBS-ul, dar pot să vi-l arăt aici în meniul de display. Avem monitorul meu principal, monitorul secundar și al treilea monitor care este tableta mea. Da, lume, și cam așa este în persoană, tableta mea folosită ca dispozitiv, ca monitor secundar, terțiar, pardon, și putem de exemplu să ne uităm la ce vrea să facă el nostru, putem să ne uităm la coșmarul unui proprietar de Tesla. Și după cum puteți vedea, ne putem uita la clip fără nicio problemă. Îl punem în full screen și
Asta a fost, fraților, așa ne-am făcut foarte ușor un monitor în plus, fără să dăm niciun bani, pentru că practic noi asta urmărim pe Budgetech, să vă oferim chestii interesante de IT la un preț redus sau chiar la niciunul. Dar deci cam atât am avut să vă arăt în acest episod. Dacă v-a ajutat, nu uitați să lăsați un like, dacă aveți vreo întrebare, nu ezitați să o lăsați în secțiunea de comentarii sau să intrați pe serverul nostru de Discord, al cărui link aveți în descriere. Dacă sunteți interesați de alte chestii pe care le fac eu, am un canal de gaming, un canal de muzică și partenerul meu cu care facem acest canal, Super Gameplayer, are și el un canal de gaming. Vă invit să vă abonați la noi, veți avea în descriere linkurile, dar eu am fost Viper. Acesta a fost tutorialul cum să folosiți un dispozitiv Android sau iOS pentru un monitor secundar sau terțiar sau ce monitor vreți voi. Noi ne vom vedea data viitoare. Salut!